Salut! Ursul, bă! Am văzut că nemții au scos un urs de pluș în cinstea Angelei Merkel acum la final de mandat. E un urs făcut cu foarte mult bun gust și nu o spune oricine. O spun eu, care am cumpărat zeci de urși de pluș la fiecare Valentine's Day. Uitându-mă la ursul ăsta Merkel, mă gândeam ce păpuși frumoase am fi putut și noi să facem în cinstea politicienilor noștri. Nimeni nu s-a gândit, de exemplu, să facă perechea de păpuși Câțu și Vâlceanu, care își arată unul altuia degetul și râd. Sau păpușa Iohannis, pe care poți să o apeși oricât și nu face nimic. Doar zâmbește când o plimbi. Păpușa Orban e foarte haioasă, că merge așa clătinat, dar vine și cu un defect din fabrică. Dacă o agăți în mașină la oglindă, îți bea lichidul de parbriz și apoi se uită la tine cu ochii aia triști. Mulți și-au pierdut direcția din cauza ei. Mai bine ții păpușa Barney, care n-are defecte și nici calități. Dar eu mi-aș cumpăra și păpuși din alea mai vechi, de colecție. Cum ar fi păpușa Crin Antonescu, care are ochii închiși când o lași pe spate, dar când o ridici, are ochii tot închiși. Nu-mi spune că nu ți-ai dori păpușa Neanelu, care este chiar prima păpușă din lume și ultima. Sau păpușa Dragnea, în ediție limitată de gratis, care vine la pachet și cu păpușa Codrin, care stropește prin creștetul capului și apoi trebuie să o scuturi. Ci că păpușa Ciolacu e foarte scumpă, pentru că a fost doar prototip, nu se va mai lansa niciodată. Iar păpușoșoaca este visul oricărui copil. Cine nu și-ar dori o păpușă doctoriță care te scapă de injecție? Sau o păpușă Băselu, pe care poți să o ții mereu de cap când vomită. Avem pentru persoanele mai cu gusturi mai altfel o păpușică gonflabilă Udrea. Și avem și o păpușă Dăncilă pe care o apeși pe burtă și are mintea scurtă. Uită tot ce trebuia să facă. Dacă o ai pasta, nici nu-ți mai trebuie păpușa Turcan, pentru că au același mecanism. Care-i faza? Pe toate le-am ales să fie păpușile noastre. Dar în același timp, ele ne văd pe noi ca fiind păpușile lor. A fi sau a nu fi de cârpă? Asta e întrebarea.